Facem un nou videoclip și o să fie tot pe Bye Bye Night. Până acum o să ne jucăm. Că oricum e 5 dimineața numai. Opa. Nu uitați să vă abonați și să dați un like. Bă, dacă de greu e jocul ăsta. Am încercat nu de mult. Ui, mi s-a făcut telefonul mai ciudat. Am vrut să zic că am încercat, n-am reușit tot timpul. Se face telefonul. Bun, nu mai încercăm chestia asta, că e prea rău pentru noi. Bun. Sper să vă placă videoclipul de astăzi. Și abonați-vă și dați un like. N-am putut să fac videoclipul până acum. N-am avut timp. Am avut teme, chestii de astea. Hai să vedem ce e. Ce că s-a făcut un update pe Bye Bye Night. Ce că e ăsta. Dacă e 6000 și noi avem numai 200. Și că la ăsta e tehnicianul ăsta. Deci, da. Nu o să putem să-l cumpărăm, din păcate, pentru că n-am Robux. Și, în plus, nu cred că e faină. Azi o să facem numai o partidă. Pentru că, primul meu videoclip Doppelganger. Bun. Da, deci am vrut să spun că, da, o să facem numai o partidă, pentru că data trecută am făcut 2 și era 20 de minute atunci că, să zicem că, sunt la început încă. Nu trebuie să am videoclipuri de 20 de minute acum, deci, da, sper să vă placă. Îmi pare rău că e un pic scurt, dacă nu e scurt, n-am ce să fac. Deci, unde mergem? Unde mergem, guys? Că tot mă plimb pe aici. Cred că mergem în față, Cred că e aici. Bro, e aici. Ei! Vine ăsta. Mi-a luat jumătate de viață. Mult mai mult de jumătate. Sper să nu murim. Sper să nu mai-l vedem. Bro! Vine ăsta după mine. Cum sărim? Cred că e aici, de asta cred că fuge. Ioi! Nu muri. Nici nu știu pe unde merg așa. Bro, nu m-am. Nu. Guys, nu vă temeți, nu-i finalul videoclipului încă, pentru că nici nu filmăm de 5 minute. O să facem alte partide, numai că nu o să închid videoclipul, dar fac o mini pauză. O să fac cam ca o mini pauză de asta. Op. Nu, e prea greu. Bun. Guys, ne revedem la următoarea partidă, dar la voi o să fie într-o secundă, dar la mine o să fie câteva minute. Ok? Vă revedem. Acum ne revedem. Pa!
Bro. Da, guys, am dat un alt match normal. Dar tot și pe la 12, deci ieșim și tot facem așa pe la până la nesfârșit. Ok, deci... Hai să mergem pe... care server? Serverul ăsta. Hai. Oh, nu. Știți, nici nu intrăm pe serverul ăla. N-are rost. Oarecare server nu-i maxim. Poate la următorul videoclip o să fac un videoclip pe... nu știu. Pe 99 de zile într-o pădure. O să încercăm să facem 200, mai mult de 200 de zile, pentru că eu m-am mai jucat și am mai mult de 200 de zile, deci trebuie să fim pro și nu sunt pro, că la pro e 500. E foarte mult, dar nu. O să fie lung de așteptat, până atunci o să încercăm să ne jucăm asta. Așa, l-am mâncat. Trebuie să apeși pe telefon tare. Am apăsat cât de tare am putut. Bun. Așa. Scorul 10. Nu, ce scor. Fain am făcut. Bun. E ceva de cumpărat măcar de 200 de puncte. Haide să încercăm să facem asta. La Survivor ăsta cât costă? Da, n-am bani. Oare cum se cumpără dansurile alea, adică chestiile alea pe unde dansez? Că eu n-am nimica. Oricum e. Hai să vedem. Videoclipul o să dureze poate 14 minute, deci da. O să așteptăm până atunci. La voi o să fie acum, în 2 secunde. Deci, aparent n-am ascultat N-am stat atât de mult. E ceva destul de fain, că n-am stat mult. Dar tot aș vrea să știu pe unde cumpărăm dansurile, dar... Bun, nu-i bai. Să vedem câtă probabilitate avem. Avem 3% șanse să fim. Foarte rău. Și vă mai spun încă o dată. Nu uitați să dați un like și abonați-vă, pentru că... Și uitați-vă la videoclipuri, că la al doilea meu videoclip numai 8 am făcut. La primul 18 sau 19, nu mai știu exact. Și am reușit să fac comentariile la al doilea videoclip. Și acum cred că o să fie de asta când te uiți să nu ne dăm spoil, să fie numai un personaj. Cred că știți. Un fel de intro. Pentru că nu reușesc să fac asta. Dar acum am reușit, am descoperit. Bă, dar vine deja la mine asta. Stai, lasă-mă să trăiesc, mă. Nici n-am stat 2 secunde în viață. Oh. Bro! No.
Ce prost eram. M-am blocat acolo. Bun. Cam atât a fost cu videoclipul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Dacă nu, uitați-vă la primul și la al doilea. Nu uitați să dați un like și un subscribe și ne vedem data viitoare. Pa, pa!